ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 15 august, aici la UFX Markets. Bursele de valori din SUA au închis ziua de tranzacționare aproape fără modificări. S&P 500 a scăzut cu 0,06%, Nasdaq cu 0,07% și Dow Jones cu 0,01%. Nasdaq a străpus nivelul de suport de 2740 și se estimează că va atinge nivelul de rezistență de 2780. Dow Jones se află pe canalul cuprins între 13.050 și 13.200 și nu are o tendință bine definită. S&P 500 a atins nivelul de rezistență puternic de 1395 și este de așteptat să scadă din nou înspre 1390. Dolarul american s-a tranzacționat mixt față de cele mai multe valute, după ce prima creștere a indicelui de vânzări cu amănuntul din ultimele 4 luni a determinat cea mai mare valoare a obligațiunilor de trezorerie din mai până în prezent. Indicele prețuri de producție a rămas neschimbat la 0,3% și indicele de vânzări cu amănuntul a avut un rezultat mai bun decât era estimat, de 0,8%. Astăzi nu sunt așteptate modificări ale indicelui prețurilor de consum, care se situează la 0,2%, iar TIC cumpărături pe termen lung este așteptat să înregistreze o valoare de 41,5B față de valoarea anterioară de 55B. Pe piața mărfurilor, aurul a închis negativ ziua de tranzacționare cu $1.599 per uncie, o scădere de 0,70%. Metalul prețios reușește să străpungă nivelul de suport de $1.605. Dacă își menține nivelul de rezistență la această valoare, tendința rămâne bearish. Țițeiul a închis pozitiv ziua de tranzacționare cu $93,24 per baril. Tendința rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de $92,85 și este estimat că va crește înspre nivelul de rezistență de $94,50. Euro a rămas aproape neschimbat față de cele mai multe valute. Indicele de sentiment economic ZEW din Germania are o valoare mai mică decât era prevăzut, de -25,5 față de -19,4. Perechea euro-dolar este tranzacționată la un nivel de suport de 1,2260 și nivelul de rezistență se află la 1,2450. În cazul în care euro străpunge nivelul de rezistență, ar putea ajunge la 1,2748. Euro, ultima valoare, 1,2325. Lira sterlină s-a depreciat față de dolar, după ce nu a trecut de nivelul de rezistență de 1,5725. Tendința pentru această monedă rămâne bullish, cât timp prețul rămâne sub 1,5625. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5676. Dolarul canadian s-a depreciat față de dolarul american, după ce nu a putut străpunge nivelul de rezistență de 1,06. Tendința pentru dolar canadian rămâne bullish, cât timp își menține nivelul de suport la 1,04. În cazul în care acest nivel este străpuns, s-ar putea ajunge la 1,02. Dolar canadian, ultima valoare, 1,0486. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.